mulțumesc mult pentru tot. Eu mulțumesc. Nu. Bună ziua, bine ați revenit. Ați revenit frumos. Bine că ai venit cu camera. Dragii noștri, bună seara! Avem ocazia să prezentăm în seara asta doi scriitori de calibru, doi poeți, în primul rând, mie așa îmi place să-i consider. Pe domnul Coandă îl cunoașteți, pe domnul Mințu la fel. Nu cred că au nevoie de prezentări sofisticate. Cărțile pe care le prezint în seara asta sunt din colecția Întoarcerea poetului disipitor, o colecție pe care am demarat-o anul trecut și pe care încă n-am reușit să o închei, așa că va rămâne o colecție a editurii, după cum am primit niște sugestii. Nu este completă, dar iată că doi dintre autorii din Târgoviște, de mare valoare, au intrat în această colecție. Ca să nu lungim atâta de mult, și așa despre colecția asta s-a vorbit și la Târgul de Carte Gaudeamus, chiar a fost propusă de către cineva colecția anului, acum nu știu în ce măsură ar putea avea standardul ăsta să rămână ca și o colecție a anului. Dar este totuși o realizare care și pe mine mă bucură și pe autorii pe care i-am prezentat și la București și pe care vi-i prezint astăzi aici. Domnul Coandă, vă las pe dumneavoastră prima dată. Adică eu să sparg cu ciocanul. Să spargeți toate clipsile. Da? Bun, dragii mei, suntem, eu sunt obișnuit și cu public mai restrâns. Ce să-i faci? Astea sunt vremurile, lumea se gândește la cum să se hrănească a doua zi, aleargă după supraviețuire, dar iată că mai facem și isprăvi de cultură, așa cum am spus și dimineață, la deschiderea oficială a salonului Ion Heliade Rădulescu și chiar dacă suntem, chiar și fără televiziune, o televiziune mai vine, filmează, nu mai transmit nimic. Ăștia sunt, cum să spun eu, televizioniștii noștri din Târgoviște. Am invitat și pentru după amiază, dar se vede că au alte treburi. Mă rog, știți cum este în vremurile astea, dacă nu-ți faci imagine, nu te știe nimeni. Este un adevăr crunt, dar foarte real, pentru ca să impunem cultură, nu neapărat niște autori și cu orice preț. Apreciez efortul lui Doru Dăncuș, care duce mereu dorul de cultură adevărată și iată se înhamă la proiecte extraordinare, care se pună în valoare, cum e cazul spațiului târgoviștean, niște creatori, mai mari, mai mici, nu știu cum am fi noi pe lumea asta, rămâne să se exprime viitorimea despre ceea ce oferim noi culturii târgoviștene și românești. Proiectul Întoarcerea poetului este un proiect extrem de generos. În momentul în care el a hotărât să îmi întind o mână, mi-a spus: domnul Coandă, am nevoie de o carte în vers clasic. Îl salutăm și pe, iată, și pe Nicu Iancu Vale, directorul și fondatorul revistei Climate Literare, așa cum îl salut. Hai să salutăm niște oameni, totuși, care au ceva de spus în acest spațiu cultural. Iată-l și pe Sebastian Drăgam, poet și realizator la MDI, iată-l și pe Alex Vâlcu, într-adevăr un ferment de cultură la Titu, iată-l și pe Neacșu de la Lungulețu, iată-l și pe Constantin Popescu, sunt scriitori și scriitori, chiar dacă suntem cât suntem aici, și nu mai zic prezența distinsă a directoarei bibliotecii și a bibliotecii, iată. Biblioteca a venit să ia parte la această oficiere de poezie. Spuneam că este un proiect generos. Mi-a spus domnul Coandă, vreau neapărat o carte în vers clasic. Normal că într-o vreme în care toată lumea se afirmă în literatura noastră, și nu numai în literatura noastră, cu poezie în vers liber, și uneori se
eludează adevărata poezie. Asta nu înseamnă că versul liber nu este un vers adevărat, și eu îl cultiv și eu am scris mult în vers liber, dar de multă vreme nu mai scrisesem în vers clasic. E drept, eu lansasem și este omologat de altfel o nouă specie în lirica noastră, este vorba de lirii rună, este un amestec între sonet și rondel. M-am zis, hai să scriu și am avut așa, grație lui, o vară inspirată. E drept că și fiul meu cel mic m-a plimbat prin munții Patriei, m-a plimbat și pe la Balcic și în toată vara anului trecut am avut această pornire spre poezie în vers clasic și nici mie nu mi-a venit să cred, în afară de un poem mai vechi pe care vreau să-l citesc neapărat, o să vă aducă ceva aminte despre Eminescu. Deci, în 2 luni de zile am comis această carte, Secretul Clepsidrei, care, spre bucuria mea, pentru că l-am și rugat să semneze prefața acestei cărți pe Doru, a scris o prefață, a scris, cum să spun, prea măguritor, nu știu dacă meritam ceea ce a scris el aici. Îi mulțumesc încă o dată în fața dumneavoastră pentru generozitatea de a fi semnată această prefață. Cert este că, din mărturisirea sa, această clepsidră, pentru mine e o clepsidră care poate să fie și spartă câteodată, i-a plăcut. Haideți să nu lungim vorba, pentru că noastră să ascultați versul. În urma unei călătorii pe care am făcut-o cu câțiva ani în urmă, la Veneția și la Lido di Jesolo, chiar lângă Veneția, normal Veneția te fură, te cuprinde, te copleșește. Și uneori noi românii rămânem cu Veneția lui Eminescu în inimă și în conștiința noastră literară. Atunci am hotărât să scriu imediat după ce am debarcat de pe Vaporetto. E un Vaporetto care face legătura între Veneția și Lido di Jesolo. Lido di Jesolo este la ei o stațiune mică, balneoclimaterică, pe malul Mării Adriatice, dar este, cum să spun eu, de 3 ori mai mare, să zic, decât Neptunul sau chiar decât Mamaia. Este un spectacol Lido di Jesolo. Cum am ajuns la Lido di Jesolo, seara am scris această lirirună venețiană. Nu mai auzi ecou de carnavaluri. În campanilă timpul bate stins. Pe ponte di Rialto zace nevins. Veneția se sinucide în valuri. Pe Canal Grande nu mai trag la dig corăbii din Levant cu mirodenii, ci mară copolo vinde dulce vedenii din zărni de lampioane fără de frig. Și se mai zbat în sfărâmate maluri gondolele la Ponte dei Sospiri, Puntea Suspinelor. Deci, la Ponte dei Sospiri, doar Casanova încă-i rob iubirii, San Marco plânge, însă prin portaluri nu mai auzi ecou de carnaval. Într-o călătorie la Balcic am scris câteva linii dedicate acestui superb oraș, după care noi plângem, și știți de ce plângem, și mai ales după ce aveți șansa să vizitați Cuibul Liniștit, este vorba de Palatul Reginei Maria de la Balcic, și după ce vezi acea grădină superbă, cu dealul Ghețimani, cu valul albastru, cu Stella Maris, mi s-a întâmplat un lucru. Era să mor, nu de fericire, din alte motive, dar asta nu m-a împiedicat să dedic niște versuri din tot sufletul acestui oraș, care mi-a rămas în suflet, dar am scris și o lirirună neființei. Nu credeam, și asta o să duc chiar cuvântul la Eminescu, nu credeam că am să învăț vreodată să mor. O clipă am întrecut, însă pragul în neștiut, frânt fiind toiagul primegiei mele în zare și dor. Nu credeam că neantul e o clipă din care uneori mai revii, ca și cum din tine însuți în vii și atunci crezi, viața nu e risipă. Nu știam că am putea fi ulcior de viață pe neființă călcând. Oricât ar fi trupul nostru plăpând, suntem de eternitate izvor. Nu știam că am să învăț vreodată să mor. Și haideți să vă citesc, să zic așa,
o poezie mai ciudată. Liriruna ultimului soldat. Singurul soldat se uitase în gamelă. A luat poziția de drept și a urlat: "Să trăiți, domn general! Am preluat ultimul post pe terra de santinelă." În gamelă nu mai era nici măcar vânt. Soldatul a înghițit în sec și a urlat: "Să trăiți, domn general! Mi-ați violat dreptul la eroicul ultim avânt." Estimp, generalul murise în dureră, în ultimul tank cachii dezasamblat. "Să trăiți!" Ce mai era de raportat? Și s-a sinucis ultima santinelă. Singurul soldat se uitase în gamelă. Și în sfârșit, ultima, ca să nu vă rețin prea mult, să-l las și pe prietenul Vali să-și facă numărul, că toți stăm noi mereu cu sufletul în balade. Am dedicat o lirirună altfel mitului lui Manole. Manole s-a zidit în mănăstire ca anei lui să-i fie soț peren. În zidul sfânt sărutul lor etern de secole este o bună vestire. Doar umbra lui se prefăcu în fântână, Icar vala cu aripi dintr-un vis. Manole și cu Ana în paradis sunt îngeri acum din lumea păgână. Și chiar dacă mitul e o plăsmuire, mănăstirea e zăloc sacru acum, ci doar timpul se preface în scrum, iar iubirea lor ne e mântuire. Manole s-a zidit în mănăstire. Domnul Nițu. Ideea prietenului nostru, Doru Dăncuși, m-a încântat chiar la prima vedere. Suna frumos acest proiect, întoarcerea poetului risipitor. Iată, noi ne întoarcem de fiecare dată la Biblioteca Județeană, unde ne simțim efectiv ca acasă, sau mult mai bine ca acasă. Asta pentru că aici lângă noi sunt prieteni, aici lângă noi sunt cei care ne înțeleg. Înțeleg? Exact. Este foarte important la un moment dat să te înțeleagă și să te asculte cei care știu despre ce vorbim. De multe ori ne întrebăm de ce nu mai suntem atât de entuziasmați, pentru că fiecare, așa cum spunea domnul profesor Coandă, aleargă să-și câștige existența. Așa se întâmplă și cu televiziunile din municipiu, pentru că sunt comerciale și trebuie să-și facă targetul și este de înțeles. Mă bucur tare mult că suntem astăzi aici și dacă îmi permiteți, am să citesc doar câteva poeme. Unul care se cheamă Invitație, mergând pe aceeași temă. Istoria e scrisă pe fiecare piatră, de pe alea voievozilor, și în vârful picioarelor mă înalț pentru reverență și înserări. În pași, turnul Chidia te așteaptă. Iată, Târgoviștean. Eu și Mușcata, titlul unei poezii care îmi place tare mult. A trebuit să plec, închizând ușa. Pe din afară, gol. Pe dinăuntru, îmi era atât de dor de noi, dar nu mai puteam sta, musafir nepoftit, la tine. E seara acum? La geam e doar Mușcata ce-mi zâmbește. Hrănită, cu lacrimile mele, trăiește ca și mine o poveste. Și ultimul poem, destinatar, dumneavoastră sunteți destinatarii acestui poem. M-am născut pentru a semeți, azi umbresc, clopotele bat, semn de tristețe înspre divinitate. Nu mi-era îndestulătoare nota de plată scrisă de creionul chimic,
muiat cu buzele ce-și desenau conturul sub formă de cruce. Din gânduri sugrumate, insist să nu rănesc degetele speriate din pumnul strâns, cuprins de remușcare, gonesc umbrele minții, în direcții necunoscute, cu timbru sec, trăiesc. Vă mulțumesc că și dumneavoastră trăiți și eu trăiesc pentru toți care există în jurul meu, pentru prieteni de o viață, pentru Sebi, pentru Alex, pentru Vale, pentru dumneavoastră care sunteți aici și vă mulțumesc din suflet că ați participat la acest moment concis, dar care va rămâne cu siguranță întipărit în sufletele noastre. Mulțumesc foarte tare! Și noi le mulțumim celor doi poeți din Târgoviște, chiar dacă publicul este restrâns, așa cum am zis, asta nu înseamnă că este un motiv de spaimă. Eu am mai spus de fiecare dată, cine se aseamănă se adună. Deci, efectiv, am citit în fața unor oameni care înțeleg despre ce vorbim și nu în fața unei fabrici care abia așteaptă să meargă să facă șuruburi iar. Corect. Vă mulțumesc pe și noi. Și eu le mulțumesc tuturor. Noi îți mulțumim ție. Da. Vă așteptăm să veniți. Da.